faptele ghidenise și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule, ziditorule, o odihnă, Doamne, și sufletele adormiților robilor tăi, că spre tine nădejdea și-au pus pe păcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe tine zice limante avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care le-ai născut născătoare de Dumnezeu nenumită a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne, Domnul Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, Să rugăm pentru odihna sufletelor fericiților într-o adormire eroiosa și luptător român din toate timpurile și toate locurile, care s-au jertit pe câmpurile de luptă, în labele și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului și pentru libertatea, unitatea și demnitatea poporului român și pentru ca să li se ierte greșeala cea de voie și cea fără de voie. Dumnezeu să așeze sufletele lor unde dreptii se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel nemuritor să-i cere. Că Doamne, Doamne, miluie, miluie. Dumnezeul bucurilor și a tot trupul care ai călcat moartea și pe deavol ai scăpat și ai dăruit viață lumii tale. Însuți, Doamne, și sufletele fericiților într-o adormire eroi, ostași și luptători români din toate timpurile și din toate locurile care s-au jertfit pe câmpurile de luptă în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea, unitatea și demnitatea poporului român. Odihnește-le în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală săvârșită ei cu vorba, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Că tu ești învierea și viața și odihna fericiților într-o adormire, eroi ai neamului românesc, Hristoasă, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm împreună și Părintelui Tău celui fără de început, și prea Sfântului și Bunului și de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește Hristoase sufletele adormiților robilor Tăi, unde nu este dure și viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Dumnezeul puterilor care sfărâm războaiele cu braț înalt, căci prin negrăita întrupare și prin pătinirea de bunăvoie a unui anătut Fiului Tău, Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, ne-ai arătat că întotdeauna după jertfă urmează biruința și după cruce învierea. Auzi-ne pe noi care ne rugăm acum puterii și iubirii tale de oameni, pentru ca prin puterea ta să păzești neamul nostru, călăuzindu-l din biruință în biruință și din slavă în slavă. Iar prin iubirea ta de oameni să rânduiești în ceata aleșilor tăi sufletele celor care pentru credință și patrie s-au luptat în chip strălucit și au căzut eroi. Sufletele acestora ca unor de martori ne stau înainte și locurile unde odihnesc cuvintele lor păzesc hotarele pământului patriei. Iar cinstitul lor sânge a dat-o vlăstarul libertății noastre. Pentru aceasta dezleagă și iartă-le lor toate câte au greșit cu fapta, cu vorba, cu gândul,
ca precum pe pământ a fost socotit din ceata celor aleși, astăzi și în cer se numere în oastea Sfinților Mucenici. Și precum s-au arătat cinstiți de către oameni, așa și înaintea ta, Dumnezeule, să fie așezați cu Sfinții. Ca acești vitești ostași purtători de viuință, lupta cea bună au luptat și calea vieții bine au săvârșit-o. Pentru aceasta, dreptul ești judecător, dăruiește-le în schimb cununa dreptății, iar nouă celor ce datorită lor trăim acum liberi, dăruiește-ne, Dumnezeule, puterea să pomenim jertfa lor cea mare. Și prin înfăptuirile făurite din lupta lor să le urmăm vitejia. Caută, Doamne, din cer pe tronul slavei împărăției tale și pentru jertfa înaintașilor noștri binecuvintează și acum pe binecredinciosul popor român de pe pretutindeni. Pe conducătorii săi, armata săi, dăruiește-ne biruința asupra celor potrivnici, bună sporire, îndelșugare și pace. Că Tu ești Dumnezeul mântuirii noastre și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Părinte, binecuvântate. De la cea mirea din toți, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru lume, cinele prea curate și ale mai, ale Sfinților, slăviților și tot lăudat apostoli, ale cuvioșilor de Dumnezeu, purtători părinți și a Sfântului Lansă, cel a patra deviat și ale tuturor Sfinților, sufletele fericiților într-o adormire, eroi ai neamului românesc, în corturile dreptilor să le așeze, în sânurile lui Abraham să odihnească, ciună cu dreptii să le numene, să le miluiască ca un iubitor de oameni. Într-o fericită adormire, veșnică odihnă, de toate sufletelor adormiților, într-o adormire eroia diavolului domnesc, și nefălor veșnică domnesc. Veșnică pomenire, veșnică lor pomenire, veșnică lor din neam în neam.
Let's be.
este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, iartă fărădelegile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre de desfărumele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești din ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel din rea. Data este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu duhurile dreptilor celor ce s-au săvârșit, odihnește Mântuitorule sufletele adormiților robilor Tăi, păzindu-le pe dânsele viața cea fericită, care este la Tine, Iubitorule de oameni. Odihna Ta, Doamne, unde toți Sfinții Tăi se odihnesc, odihnă, Doamne, și sufletelor adormiților robilor Tăi, că Tu singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu care Te-ai pogorât în iad și ai dezlegat durerile celor ferecați. Însuși și sufletele robilor Tăi le odihnește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă să odihnească și sufletele adormiților robilor Săi. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugămâne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Că ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, a fericiților și de-a purură pomeniților, dintre aceste Sfinte Biserici și a tuturor eroilor români, jertfiți toate câmpurile de luptă în lagăre și în închisori, pentru apărarea țării și a credinței noastre strămoșești, pentru libertate și demnitatea noastră și pentru ca sfințenilor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drept să se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor, și iertarea păcatelor lor. De la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeului nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, Dumnezeul Duhurilor
Domnul și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavolul ai strupat, și ai dăruit viață lumii tale însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților rugilor tăi. Și așează pe dânsii în loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul, și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu fapta, cu gândul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă-i. Tot nu este om care să fie viu să nu greșească, numai tu singurești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Că tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor tăi, Hristoase Dumnezeul nostru. Și ție slavă înălțăm împreună și Părintelui tău celui fără de început, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, Hristoase Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților, Mărinților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfântului și Dreptului Lazar, cel înviat a patra zi din morți, și ale tuturor Sfinților, sufletele robilor săi, pomeniți mutate la noi, în corpul dreptilor se așeze, însă nu la vreau să dignească cu dreptii să-i numere, iar pe noi să ne miluiască, să ne mântuiască, ca un bun și viitor de oameni. Pentru fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletelor adormiților robilor tăi, și le fă lor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Și le fă lor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Pomenirea lor din neam în neam și le fă veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Dumnezeu să ierte, să-i odihnească, iar pe noi să ne miluiască, să ne mântuiască ca un bun și viitor de oameni. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Domnule primar, domnule deputat, mate mutualități, suntem într-un moment de rugăciune, pentru că în ziua Înălțării Domnului ne aducem aminte cu drag, cu recunoștință de cei care și-au jertfit viața lor pentru binele nostru, pentru apărarea țării noastre, pentru apărarea credinței noastre, pentru libertate și demnitatea noastră. Ne aducem aminte de eroii noștri din toate timpurile și locurile, pentru că, zicem noi, în memoria noastră, ne gândim la cei de mai de aproape, de la al doilea război mondial, din primul război mondial, pentru că acolo suntem cumva și legați, fiecare dintre noi având bunici, străbunici, rude, care au murit pe câmpul de luptă, care au murit în lagere, în deportări, în închisori. Însă astăzi pomenim pe toți eroii patriei noastre, deci din toate timpurile și din toate locurile, care
au plecat la luptă nu pentru a cotropi, ci întotdeauna românii și-au apărat țara, deși au plecat să cotropească, ci au apărat pământul, familia, credința. Ne gândim totodată la cei care au luptat în al doilea război mondial, venind acasă și după numai câțiva ani, pământul lor, pământul pentru care ei au luptat, a fost confiscat de comuniști și de aceea mulți au suferit în închisoare, mulți au pătimit și mulți au murit în chinuri destul de mari, nu doar chinuri trupești, ci mai mult se gândești pentru că aveau o credință, aveau o ideologie, aveau în mintea lor un țel și acesta le-a fost luat. De aceea rugăm astăzi pe Bunul Dumnezeu să înalțe sufletul lor, pentru că și de aceea s-au hotărât în ziua de înălțare să facem pomenirea eroilor, pentru că așa cum Mântuitorul s-a înălțat de pe pământul acela, avem nădejde că și sufletele noastre și sufletele lor vor fi înălțate lângă Dumnezeu, unde nu mai este durere, întristare și suspin, ci viață fără de sfârșit. Amin. Dumnezeu să ierte. Uniți într-un gând, într-un suget, totdeauna la bine pentru orașul nostru și pentru țara noastră. Amin. Amin, Părinte.